haină mare. Iar este o... Asta e cea mai tare. Ianis cântă. Steaua sus răsare și din apă moare. Bă, asta e cea mai tare, e cel mai lung labirint. Ăsta e cel mai tare. Ăsta e cel mai tare loc care l-am văzut pe aici. Ăsta e cel mai tare din el. Să știi. Eu ce crezi? Eu filmez și merg. Andrei, eu filmez. Eu filmez. Pe TikTok. Andrei, eu filmez și mă uit și la ele cum arată. Eu le trimit pe astea. Ianis a trebuit să le pun pe TikTok. Andrei, eu cred că pe YouTube unele. Andrei, ce crezi? Le pun pe TikTok. Eu videoclipuri, cred. Eu pe YouTube nu pun, pe TikTok le pun. Andrei, deci fii atent, eu mă uit la cât de frumos arată. Și părinților mei. Eu mă uit la cât de... Nu, pe YouTube n-ai cum, că vezi că vorbești. Dar Andrei, fii atent. Deci, efectiv, eu mă uit și cât de frumos arată și filmez. Da. O să le distribui pe TikTok. Eu cred că pe asta o distribui, pe YouTube. Eu pe TikTok. Eu cred că pe asta pe TikTok. Eu pe YouTube. Eu cred că o pun pe YouTube chiar dacă se vede că vorbim. Apropo, ignorați sunetele, doar uitați-vă. Bă, deja suntem de 1 minut aici. Aproape. Ignorați sunetele. Ianis 7 minute a trecut de când am început filmarea. Ignorați sunetele, să înțelegeți. Hai că ne apropiem să ieșim. Și e noapte când filmez, apropo. Este 6:46. Bă, eu nu mai văd cât e ceasul de aici. Da, e 6:46. Da.